Sfinte mare mucenice Efrem, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Sfântul Efrem cel Nou, un sfânt cu care am făcut cunoștință abia anul acesta, când toți cei din jurul meu îl știau deja atât de bine. Tămăduirea unor boli fără de leac, ajutorare pentru bunăstarea familiei, ajutor la examene, toate acestea sunt minuni despre care auzeam frecvent în jurul meu când se pomenea numele Sfântului. Pe acestea le-am trăit și eu după aceea pe propria-mi piele, la ultima sesiune de examene, când, fiind convinsă de cuvintele minunate ale celorlalți, am hotărât să-l iau pe Sfântul Efrem drept ocrotitorul meu. Jumătate de sesiune trecuse deja cu bine, dar eram în preajma celui mai greu examen, iar colegii din anii superiori nu prea ne dădeau șansă de reușită multora. Am învățat după puterile mele, iar unde nu puteam să rețin îmi spuneam, va pune Dumnezeu partea Lui. Cu o seară înainte de examen, l-am sunat pe un coleg ce dăduse examenul acesta înaintea mea. Mi-a spus fiecare detaliu, ce bilet a extras, căci aveam un examen oral, cum l-a rezolvat, ce a răspuns, cum ar fi bine să prezint, ce dimensiune a bilețelului ar fi bine să aleg. Iată că a venit și ziua cea mare, eram pe holul facultății așteptându-mi sentința. Aveam nădejdea că va fi bine, nu putea fi altfel. Era un examen prea mare și important. E drept, starea de agitație a colegilor era din când în când prezentă și la mine. Ieșeau rând pe rând colegi cu fel de note. Minutele treceau și se apropia ora la care trebuia să intru. Am intrat ca la un curs obișnuit, mi-am extras subiectul și când să mă uit pe bilețel din zecile de bilete de pe masă, l-am extras tocmai pe cel despre care îmi spunea cu o seară înainte colegul meu. Cât de minunat e Dumnezeu întru sfinții săi! Am început să-mi scriu ideile care nici măcar nu mi-aparțineau. Ce erau cele auzite de la colegul meu și momentul adevărului, momentul susținerii. Parcă vorbea altcineva în locul meu, atât de coerent, atât de convingător. Trecuse doar un minut. Am spus doar 2-3 fraze, când profesorul m-a întrerupt brusc. Gata, a fost îndeajuns. Îmi va face plăcere să ne mai întâlnim, dacă nu acum, măcar la masterat. 10. 10. 10. A trecut examenul la care tot semestrul m-am gândit cu atâta deznădejde. 10. Era peste puterile mele, nu venea să cred, Dumnezeu ne răsfață. Sunt convinsă că Sfântul Efrem, dar și Sfântul Nicolae au citit atâtea cărți, atâtea cursuri în locul meu. Mergeam înspre casă, parcă neputând conștientiza ceea ce tocmai se petrecuse. Nici celor din jurul meu nu le venea să creadă. După câtva timp, venind de la un alt examen, mă întrebă o colegă. Ei, cum a fost? L-ai luat? Am auzit că au fost note mici. Cât ai luat? Am luat 9,50. Nu-i drept, eu am luat 7. Tu și armata ta de sfinți. Chiar așa și e. De această armată luptă pentru toți. Fiecare dintre noi avem în spatele nostru armate de sfinți ce mijlocesc pentru noi înaintea lui Dumnezeu. Și dacă El e conducătorul, cum pot fi rânduite toate altfel decât minunat? Anca Lorena din Cluj-Napoca 2011. Un copilaș care avea câteva luni a fost diagnosticat cu megacolon congenital. Numeroasele investigații efectuate au propus intervenția chirurgicală de urgență, întrucât trebuia extirpat tot colonul, intestinul gros și o mare parte din intestinul subțire. A fost solicitat unul dintre cei mai competenți dintre chirurgi în astfel de cazuri, însă din motive multiple nu s-a mai reușit colaborarea cu dânsul. Se punea problema chiar și a unui posibil transplant, dar nu în cazul acestui copil, dat fiind faptul că greutatea lui era mult prea mică pentru a rezista unei asemenea intervenții.
Cu toate că medicii, într-un mod indirect, s-au arătat neputincioși în ceea ce privea salvarea copilului, mama lui nu își pierdea nădejdea. Avea convingerea că nu întâmplător i-a pus numele Bogdan, care înseamnă dăruit de Dumnezeu. Și zicea că Domnul nu și-a darul înapoi. Într-o seară, starea generală a lui Bogdan se înrăutățise până într-atât încât ajunsese la scăderea temperaturii sub 35 de grade și la cianoză perioronazală. Învinețirea în jurul gurii și a nasului, iar tegumentele erau de o paloare intensă. Medicul de gardă i-a introdus în tratament masă eritrocitară, transfuzie de sânge, însă pentru boala de bază nu îi stătea în putere să găsească o rezolvare. Starea de șoc a copilului a dus-o pe mama lui în pragul disperării. Telefonic a solicitat rugăciunea unui preot, care tocmai o spovedise cu câteva zile înainte. Părintele a fost profund mișcat de durerea mamei și a zis cu hotărâre: "Acum am să-l chem pe Sfântul Efrem, pe Sfântul Efrem cel Nou." Mama nu-l cunoștea pe acest sfânt, nu mai auzise de el, motiv pentru care și-a notat cu grăbire pe o foaie de hârtie numele Sfântului cu intenția de a-i se ruga și ea la rândul ei. Problema începuse să-și capete rezolvarea într-un mod miraculos. Totul se derula foarte repede. Intraoperator s-a constatat că boala, care era evidentă de luni de zile prin toate investigațiile, nu mai era. Sfântul Efrem cel Nou nu s-a lăsat, a așteptat și a intervenit cu grăbire. Mulți l-au slăvit pe Dumnezeu prin această minune. La puțin timp copilul a fost externat cu stare generală bună. După ce a ajuns acasă, a început să ia în greutate și să se refacă. Slavă lui Dumnezeu pentru toate! Când lichidul cefalorahidian de la creier se acumulează în exces, dă naștere unei boli care se numește hidrocefalie. Această patologie se caracterizează prin creșterea în volum a perimetrului cranian. Lichidul în exces se poate elimina printr-un furtunel numit șunt. În cazul unui băiețel care nu avea decât un anișor, acest șunt s-a înfundat. Într-o astfel de împrejurare, consecința poate să fie fatală. Mama lui era tare necăjită pentru această situație, fiind necesară o intervenție chirurgicală, posibil efectuată de către o echipă de neurochirurgi și chirurgi pediatri. Complicat. Această situație nefericită se petrecea într-o zi de 5 mai, tocmai când era prăznuit Sfântul Mare Mucenic Efrem cel Nou. O altă mămică din salon i-a dăruit acestei mame necăjite acatistul Sfântului Efrem cel Nou. Tot în acea zi, această mămică se închinase la papucul Sfântului Efrem cel Nou. La investigarea preoperatorie s-a constatat că șuntul s-a desfundat de la sine și nu a mai fost necesară intervenția chirurgicală. Sfântul Efrem cel Nou a ușurat munca medicilor, așa că ei au trebuit să mai facă doar biletul de externare din spital. Din acea zi, mama copilului a hotărât că va citi zilnic acatistul Sfântului Efrem cel Nou, considerându-l ocrotitor al fiului său. Când am fost într-un pelerinaj la mănăstirile din Grecia, o ropotire de gânduri rele mi-a întunecat starea sufletească. Nicăieri nu reușeam să-mi găsesc pacea. Ajungând la moaștele Sfântului Efrem cel Nou, m-am rugat lui să mă ajute. Îndată sufletul mi-a fost cuprins de o pace, cum nu mă pricep să o descriu, și soarele a răsărit de după nori. Bucuria ce m-a cuprins mă făcea să zburd prin mănăstire. Rezidenta El din Cluj-Napoca, 2011.